Vă salut, dragi prieteni! Astăzi vă aducem în atenție un subiect palpitant din istoria noastră recentă, tratatul cu Ucraina din 3 mai 1997. Haideți să descoperim împreună trecutul și să dezvăluim una dintre cele mai controversate pagini din istoria României, o trădare care a zguduit națiunea acum 26 de ani. Una dintre cele mai mari trădări din istoria României în urmă cu 26 de ani, pe 3 mai 1997, a avut loc la Kiev ceremonia semnării tratatului cu privire la relațiile de bună vecinătate și cooperare dintre România și Ucraina. Apoi, cei doi președinți au semnat tratatul de la Neptun la 2 iunie 1997. Iar la 7 iulie 1997, cu 65 de voturi pentru, 50 contra și 3 abțineri, într-o atmosferă de totală confuzie, Senatul României ratifică tratatul cu Ucraina. Tratatul cu Ucraina însemna cedarea unor teritorii ale patriei mamă pentru a intra în NATO, la îndemnul lui Silviu Brucan. Republica Ucraina, stat apărut în 1991, odată cu prăbușirea URSS-ului. Statul ucrainian dispunea de un act, prin care actuala graniță era recunoscută de statul român. Bucăți din marmura trupului țării s-au desprins, ducând cu ele zidurile cetății albe, ale Hotinului și ținutul Herța, sanctuarul de cultură al cernăuților. În scurt timp, la 14 iulie 1997, a apărut legea 129 de ratificare a acestui tratat, prin care România recunoștea dreptul de succesiune al Republicii Ucraina asupra unor teritorii românești, integrate anterior prin forță în fosta Uniune Sovietică. În 1997, pentru prima dată de la constituirea României Mari, un guvern român a cedat părți ale teritoriului național, fără a fi amenințat cu agresiunea ca în 1944 și fără a se găsi sub presiunea ocupantului străin, ca în 1944 și 1947. Opinia publică românească nu a perceput dimensiunea dramatică a evenimentului, scria academicianul Florin Constantiniu în prefața volumului Istoria unei trădări naționale. Tratatul cu Ucraina de Tiberiu Tudor, o carte document, scrisă în perioada iulie 1997-iulie 1999, imediat după semnarea tratatului cu Ucraina. La sfârșitul lunii ianuarie 1997 are loc reuniunea de la Davos pe teme de politică externă ale țărilor europene participante. În cadrul acelei reuniuni, președintele Emil Constantinescu își permite să avanseze disponibilitatea României de a ceda de iure Ucrainei teritoriile ocupate, fără să aibă niciun mandat în acest sens, fără să consulte Parlamentul sau poporul român, fără să-și pună problema că un asemenea sacrificiu privește întregul neam românesc. Despre aceste discuții lansate atunci, presa românească, care încă era haotică, în frunte cu nou apărută televiziune Pro TV, nu s-au pronunțat la data votării acestui act. Președintele Senatului era Petre Roman, ministrul de externe Adrian Severin, președinte al României Emil Constantinescu. Într-un fragment din carte, autorul îl acuză pe Silviu Brucan, care a stat în spatele deciziei de a încheia tratatul, fiind cel care i-a convins pe Adrian Severin și Petre Roman să semneze. Nimeni nu a venit să spună că, de fapt, la îndemnul lui Silviu Brucan au acționat cei doi oameni de stat, Petre Roman și Adrian Severin, iar președintele Emil Constantinescu a semnat tratatul ca pe un document de rând, măsurat de o iresponsabilitate pe care azi nu o recunoaște.
Practic, ratificarea tratatului cu Ucraina s-a produs într-un fel de taină politică, pe care acum actanții de atunci nu o mai recunosc, iar cei care au pus în operă acest tratat de trădare națională, Petre Roman și Adrian Severin, sunt vii încă se agită în politica românească. În Ucraina sunt înregistrați oficial peste 400.000 de cetățeni de etnie română. Aproape 128.000 locuiesc în regiunea Odessa, în Basarabia de Sud. Când își poate înceta valabilitatea acest tratat? Acest document specifică la articolul 27 că prezentul tratat se încheie pe termen de 10 ani. Valabilitatea lui se prelungește automat pe perioade de câte 5 ani, dacă nici una din părțile contractante nu va în cunoștința înscris cealaltă parte despre intenția de a denunța, cu cel puțin un an înaintea expirării perioadei de valabilitate respective. Deși fostul președinte Traian Băsescu a criticat vehement tratatul în fața camerelor televiziunilor, pe parcursul mandatului său, a avut de 2 ori ocazia să îl denunțe potrivit prevederilor tratatului, dar nu a făcut-o. Care e situația reală dintre România și Ucraina? În vara anului 1940, URSS-ul ocupă partea de răsărit a României, Basarabia, conform pactului dintre Hitler și Stalin, pactul Ribbentrop-Molotov, semnat la 23 august 1939. Dar deodată cu Basarabia mai ocupă și partea de nord-est a României, ținutul Herța și nordul Bucovinei, stabilind în interiorul României noua graniță dintre URSS și România. În Tratatul de Pace de la Paris, din 1947, URSS-ul introduce textul frontiera sovieto-română, e astfel fixată în conformitate cu acordul româno-sovietic din 28 iunie 1940. Ministerul Afacerilor Străine, tratat de pace între România și puterile aliate și asociate, semnat la Paris, la 10 februarie 1947, București, partea 1, frontiere, articolul 1, pagina 8. Prin dispariția URSS-ului, teritoriile românești precizate mai înainte au rămas la Ucraina, nu pentru multă vreme considerăm noi, dar nici insula Șerpilor și celelalte insule. Tratatul de la Paris, în cazul României, e un tratat mincinos între România și URSS. Nu a existat un acord româno-sovietic din 28 iunie 1940. A existat ultimatumul dat de URSS, în fața căruia România a fost silită să se retragă. Existând acordul din 28 iunie 1940, nu mai exista pactul Ribbentrop-Molotov. După război, deși în 1947 cei cuceriți erau criminali, naziști, fasciști, iar sovieticii sfinți. Insula Șerpilor a fost ocupată de către URSS în luna august. După 23 august 1944, va rămâne în interiorul graniței României până în 1947, Tratatul de Pace de la Paris, semnat la 10 februarie 1947, confirmă această situație. Cu alte cuvinte, insula Șerpilor era a României și după data semnării acestui tratat, URSS-ul încalcă acest tratat la scurtă vreme după semnare, impunând modificarea graniței cu România și anexarea insulei Șerpilor. Pentru a acoperi această nouă anexare, se procedează la un act formal. Armata URSS a ținut sub stare de ocupație întreaga Românie până în 1958, când a fost retrasă. În aceste condiții, redactează Molotov, ministrul de externe al URSS, textul acestui act, împreună cu Ana Pauker, ministrul de externe al României. Ana Pauker
hotăra ce trebuie să se facă în România și cum să se acționeze cu ceilalți din jurul său, veniți tot pe tancurile sovietice. Pușcăriile deveniseră abatoare pentru români din 1948, funcționând la capacitate maximă. Textul devine protocolul referitor la precizarea parcursului liniei frontierei de stat între Republica Populară Română și Uniunea Republicilor Sovietice Socialiste, în care se preciza că insula Șerpilor intră în cadrul Uniunii Sovietice și această linie a frontierei a fost impusă abuziv. Uniunea Sovietică anexând acum și alte insule românești, protocolul a fost semnat de Molotov și de Petru Groza, primul ministru al României. Decizia pentru semnarea acestui document fusese luată din partea României de către biroul politic al Comitetului Central al PCR, constituit din Gheorghe Gheorghiu Dej, Ana Paucăr, Ana Rabinson, Vasile Luca, Luca Laslo și Teohari Georgescu Burah-Tescovici. Ministrul adjunct de externe al României, Eduard Messinger, a semnat la 23 mai 1948 pe insula Șerpilor procesul verbal de predare-primire al insulei. Din partea Uniunii Sovietice a semnat primul secretar al ambasadei reprezentând Ministerul Afacerilor Externe și toate acestea erau cuprinse sub titlul de Tratatul de prietenie, colaborare și asistență mutuală între Republica Populară Română și Uniunea Republicilor Sovietice Socialiste. Care prietenie, care colaborare, care asistență mutuală. Sovieticii s-au folosit de acest act formal, de agenții săi din România aduși pe tancurile sovietice, de conducători dictatoriali ai statului român. Dar protocolul din care face parte și procesul verbal nu a fost supus ratificării de către puterea legislativă română, o adevărată piraterie teritorială. Din 1948 până în 1991, insula Șerpilor a fost bază militară a sovieticilor, cu cel mai mare centru de ascultare al Uniunii Sovietice din toată Europa de răsărit. Din 1991 a devenit baza militară ucraineană, sovieticii dispărând. Insula Șerpilor și celelalte se vor întoarce la adevăratul proprietar România și va fi insula Șerpilor, o insulă a bucuriei și a păcii. În trecut, relațiile dintre poporul român și poporul ucrainian nu au fost afectate negativ, ci dintre România și Uniunea Sovietică. Se recunoaște existența moștenirii dureroase a trecutului. Dacă suntem corecți și cinstiți, moștenirea e dureroasă numai pentru poporul român. Poporul ucrainian doar a moștenit de la sovietici un teritoriu care nu-i aparține. Ce încredere poți avea în cineva care deține în mod cinic cauza durerii poporului român? Durerea încetează când încetează. Cauza durerii, abia după aceea urmează întărirea înțelegerii și încrederii reciproce. Durerea aceasta e menținută activă chiar de către acest tratat. Trecutul nu a fost evaluat obiectiv. Dacă ar fi fost evaluat obiectiv, astăzi Ucraina n-ar mai fi Imperiul Sovietic de apus, iar teritoriile românești s-ar fi întors în interiorul României, marele câștigător ar fi fost Ucraina, România doar ar fi intrat în drepturile firești. Lichidarea moștenirii dureroase a trecutului se poate face doar prin dezvoltarea relațiilor prietenești și de colaborare între cele două popoare. Poporul român a avut și are un comportament prietenesc față de poporul ucrainian. Poporul ucrainian trebuie să renunțe la moștenirea rămasă de la sovietici, moștenire care trebuie să ajungă la adevăratul proprietar, poporul român. Părțile contractante România și Ucraina condamnă actele injuste ale regimurilor totalitare și de dictatură militară. Actele injuste sunt ocuparea de către Uniunea Sovietică a Basarabiei, a nordului Bucovinei,
a ținutului Herța, a insulei Șerpilor și a celorlalte insule. E normal ca Ucraina să acționeze pentru îndreptarea injustiției, să accepte ca această injustiție să înceteze. Tratatul cu Ucraina, citate din preambul, condamnând actele injuste ale regimurilor totalitare și de dictatură militară, care în trecut au afectat în mod negativ relațiile dintre poporul român și poporul ucrainian și convinse că lichidarea moștenirii dureroase a trecutului se poate face doar prin dezvoltarea relațiilor prietenești și de cooperare între cele două popoare care năzuiesc spre edificarea unei Europe unite, considerând că evaluarea obiectivă a trecutului va contribui la întărirea înțelegerii și încrederii reciproce între cele două state și popoare, au convenit. Articolul 1, paragraful 2. Părțile contractante vor respecta în relațiile reciproce, ca și în relațiile cu alte state, principiile Cartei Organizației Națiunilor Unite și ale actului final de la Helsinki, egalitatea suverană, nerecurgerea la forță sau la amenințarea cu forța, inviolabilitatea frontierelor, integritatea teritorială a statelor, reglementarea pașnică a diferendelor, neamestecul în treburile interne, respectarea drepturilor omului, egalitatea în drepturi și dreptul popoarelor de a dispune de ele însele, cooperarea între state și îndeplinirea cu bună credință a obligațiilor asumate conform dreptului internațional. Articolul 2, paragraful 1. Părțile contractante, în concordanță cu principiile și normele dreptului internațional și cu principiile actului final de la Helsinki, reafirmă că frontiera existentă între ele este inviolabilă și de aceea ele se vor abține acum și în viitor de la orice atentat împotriva acestei frontiere, precum și de la orice cerere sau acțiune îndreptată spre acapararea și uzurparea unei părți sau a întregului teritoriu al celeilalte părți contractante. Actul final de la Helsinki, valabil pentru toate statele semnatare, nu poate fi invocat parțial și nu poate fi ignorată nicio parte în niciun tratat dintre state. Abținerea de la orice cerere e anulată de actul final de la Helsinki, care cuprind și principiul rezolvării pe cale pașnică a unor probleme teritoriale. S-a spus că semnarea tratatului ar fi fost una din condițiile puse României pentru a fi acceptată în NATO. Azi e cât se poate de clar că invitarea României de aderare la NATO nu a depins de semnarea tratatului cu Ucraina. Considerentele aderării României la NATO erau de natură geopolitică de locul în care România e așezată în Europa.